Cafea cu zâmbete Autor Anda Petrache Bună să-ți fie dimineața, mi-ai spus întreacăt la ureche. Merg să îți aduc încă o roză din tufele ce înfloresc, colon grădina ce-o cultivă neîncetat, timpul în noi. Și întorcându-te în prag, mi-ai spus că ai vrea să te aștept cu o cafea, pusă deja de tine în ibric, să fiarbă la soare, afară, în nisip. Știam și gustul care-ți place, licoarea aceea Aromată, o îndulceam doar cu un zâmbet lăsat de ochii tăi, la mine, să-mi aducă licurici pe față. Însă, degeaba am căutat, că azi, ca niciodată, un singur zâmbet nu aveam. Era însă doar în pachete, pe care era mare scris promoții. Niciunul nu era lăsat pe afară. Erau legați indestructibil de ale fluturilor aripi, care roiau la mine în suflet, și în privirile încărcate de dorință, ce se codeau să iasă de sub gene și să se așeze liniștite chiar și pe o margine de cană. Și tot gândind la ce să fac m-am hotărât că e mai bine să te aștept. Dar cu cafeaua neîndulcită. Să-ți pui cât vrei dintr-un pachet. Și asta nu că aș fi zgârcită. Doar din dorința mea expresă de a nu te pune în pericol. Vrei să faci oare diabet?